Salutare tuturor! Sunt Oaină și bine ați venit la un nou episod de Hogwarts Legacy. Suntem în clasa de poțiuni și acum vom deschide meniul principal ca să facem niște misiuni. Ce am de făcut? Asta, fata din Uagadou. Este în exteriorul castelului. Vom merge acolo. Hai să vorbesc cu asta. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Bun. Deci trebuie să coborâm până jos. Deci se mișcă asta așa, în sensul acelor de ceasonic. Ar vrea să mă duc în Hogsmeade ca să cumpăr niște chestii, spunea fata respectivă. Cu ocazia asta vedem și alte zone din Hogwarts pe care nu le-am explorat încă. Bun. Vedem aici zonele de roase din jurul castelului. Și trebuie să iau pe aceste culoare. Trebuie să iau prin iarbă. Ce trebuie să fac? Asta nu e coliba lui Hagrid? Ăla, pasnicul și păstrătorul de cheie ale Hogwartsului și unul dintre cei mai buni prieteni al Harry Potter în seria de cărți J.K. Rowling. Am descoperit casa bestilor. Aici este locul unde se țin cursuri de ghija pentru creaturi magice. Vedem în dreapta acolo și stadionul de vârșat. Traversăm râul ăsta. Se varsă direct în lac. Bun. Nati este în Hogsfieldul de jos. Acolo trebuie să mă duc. Uitați castelul cât de impunător este. Hogwartsul. Și aici. Moonstone. Piatra de lună. Ce cascadă de impunătoare aici. Uitați lacul cât de jos este. E mai mare lumea decât ceea ce credeam eu. Suntem în afara castelului. Dar suntem în curtea Hogwartsului. Vedem aici o intrare în principalul castel din joc. Și coborăm aici 220 de metri până la destinație. Și să coborăm niște trepte. Ce săritură! Cred că asta este de fapt coliba lui Hagrid, pentru că este chiar la marginea pădurii interzise. În film arată altfel, din câte mi-aduc aminte. This could prove dangerous if I'm not careful. Suntem aici lângă lac. Și ne întâlnim cu Nati aici.
It is good to see you, my friend. Mă bucur să te revăd, prietene. Hello, Natty. How are you? I am well, Ce faci? thank you. I was there, and I saw what happened with Am Rookwood văzut and ce s-a Harlow at the întâmplat Three Broomsticks. cu Rocul și I Harlow have been la worried cele about mături. you. Am I'm fost all right at îngrijoasă the față moment. de tine. If you don't mind my Sunt în asking, regulă în acest why were moment. they looking for you? De ce te caută? I've Nu never pot să met spun. Rookwood or Harlow. Perhaps they E că mistook m-am me for culcat another ca student. student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in Ești în danger. pericol For pentru now, din it orice is motiv. safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. Rocul și To all Harlow of sunt us. un pericol Which is pentru why I wanted amândoi, to speak pentru to you. toți. Everyone has been talking about you defending Toată Hogsmeade from lumea that troll vorbește attack. de cum ai And I shall never forget apărat watching Hogsmeade de Solana stand atacul up to trolului. Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Ce fel Men de... like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Nu să stau aici și să văd cum îmi distrug noua casă. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you Trebuie să should know știi that că Rookwood is in Rookwood este league în with aceeași Ranrock. cu Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Ăștia trebuie să fie Rumor has opriți. it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke Ceva with ca her. Harlow. She was polite, cu ea. but A fost perhaps politicos. understandably would not discuss details with the Dar nu students. trebuie să discuți I overheard lucruri some cu of Rookwood's studenți. lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. Ce planește I felul was ăsta? thinking that we could Trebuie să investigate a investigăm. bit. Try to get the evidence that Officer Singer needs. Și să găsim Right. But how? dovezile I pe am going care to watch and ofițerul listen le and find cere. out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need Mă me. amintește, Thank you, sunt Natty. aici dacă ai nevoie de mine. Be on your guard. Cred că asta este coliba lui Hagrid. Nu are acasă de dinainte. Vedeți aici o grădină. What's going on here? Bun. Trebuie să ajut pe cineva aici. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Trebuie să merg pe marginea locului. Aici e cineva care mă They must cere. have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. Nora I do not Tidwell. have time to. Victor Rookwood don't give Victor a Rookwood. doxy's nip back your time. Nu are timp de toate Oi, astea. speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Lasă-o în pace. Found ya. Hai că te... Gata. E un pic cam tot. Mai e cineva aici, mai Oh, apărut watch cineva. the light go out of your eyes. Stop that! I'm not going anywhere with you. Presumption, you take this student Ah. Gata. For more. Knew you were still hanging. You're easier to spot than an irrumpent. I know your kind. Mai sunt încă doi aici. Hai, scuze. Am protejat. Gata. What on earth just happened? Ce I've naiba s-a never been întâmplat? accosted in such a Niciodată n-am manner. fost I'm acostat so în close asemenea to fel. Hogwarts. Și e aproape de Hogwarts. Hai să vorbim cu doamna. Are you all right? Sunteți în I regulă? am, thanks in Da. no small part to your excellent defensive Mulțumim cu... skills. Care to Mulțumim tell me datorită why two abilității tale de Ashwinders were apărare. ready to dispatch me to get to you?
Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little crows. They seem quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin and gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. Bun. You're a researcher. Laura Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. He created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if the Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols? Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Hai să iau aceste plante din această cutie. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Gata, am luat acele plante. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. Am înțeles. Trebuie să pun aici. În centrul cercului. Chestiile a dispărut. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Și acum? Bun. Și aici ce mai e? Conjuring fire might work. These are pyres after all. Conjuring. Hai să vedem lista de vârși. Incendio. Lumos. Accio. Nu știu ce să fac aici.
Stai să mai văd o dată de vrăj. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Asta de invizibilitate. Utility. Utility. Lumos. No. Levioso. Reparo. You've got the mallow suite to work. Now, what to do about these pyres? Accio. Care sunt? Bun. Care? Ah, incendio, trebuie să fac incendio aici. Incendio. The flames make the pyre sink. Ah, deci se scufundă asta. Bun. The pyres are back where they started. Tot la fel. Și acum este rândul ăstea de aici. Incendio. Am mai apărut încă unul. Mai apar. Clearly, all three of these pyres are meant to be lit. Trebuie să fie toate cele trei aprinse. 1 2 3. Acum nu știu ce se întâmplă, apare niște chestii aici, niște copaci. Apare o poartă, ceva. What a day! I can hardly Ce believe. zi, nu vine să cred. Hai să vorbești cu Nora. I take it we can call that a success? Înțeleg We că can indeed. considerat un However, succes. I now have even more questions. Am mai multe How întrebări. does it Cum work? funcționează? I must review my notes. Am I may have missed omis something. ceva. Are all of the trials like this one? Toate astea? Not sunt la fel? precisely. Nu. Well, I think each has those Diferă un telltale pic din vines and the câte swirl on the ground. observ. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to Am continue tot my ce trebuie ca research. să continui My guess is cercetările. that each will also require mallow suit, which you can find in Hogsmeade should you need more. Trebuie să I găsesc în really Hogsmeade. must be off. Such a pleasure to meet you. Foarte încântată că te-am And întâlnit. do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Bun. Am făcut și acest lucru. Acesta a fost videoclipul pe ziua de astăzi. Nu uitați de un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Am înțeles. Data viitoare vom continua următorul quest.